Salutare prieteni! În episodul de astăzi o să facem unboxing la un fier de călcat. Hai să-l desfacem prima dată din folia asta cu care mi-a venit împachetat și să vedem exact ceea ce este înăuntru. Așa. Și avem un fier de călcat de la Tefal. Tefal Easy Gliss se numește. Are o garanție de 10 ani, ceea ce mi se pare destul de mare. Este un fier de călcat cu aburi, calcă și pe verticală. Are un sistem automat de aburi și de curățare. Are 2400 de W putere. Folosește cam circa 150 de grame de apă pe minut. Și promite că este foarte ușor de folosit și super bun. Curăță și dezinfectează. Și acum hai să-l scoatem din cutie, să-l și vedem. Așa. Cam așa arată el ambalat în cutie. Să vedem ce mai avem în cutie. Ok. Și în cutie avem așa. International Guarantee, deci garanția internațională. Un mic manual de utilizare cu poze în care ne arată pas cu pas cum să îl pornim, la ce programe să-l folosim, câtă apă să băgăm în el, cât timp să-l lăsăm la încălzit și așa mai departe. Este foarte ușor, deci practic nici măcar nu trebuie să știi să citești, pentru că îți arată prin mici pictograme, ceea ce mi se pare destul de interesant, nu neapărat necesar, dar este destul de interesant. Și avem instrucțiuni de siguranță într-o grămadă de limbi, inclusiv română, ceea ce este bine. Este important ca toate produsele pe care le achiziționăm să aibă și limba română, deși uneori se întâmplă ca anumite produse să vină fără limba română. Dar în fine, asta este o altă poveste. Hai să îi desfacem cablul. Ar trebui să aibă un cablu de 2 metri, ceea ce îl face ușor de utilizat de la distanțe destul de mari față de priză. Și hai să vă zic prima impresie. Mânerul nu este unul moale, dar este unul care se simte foarte bine. Aici are un buton sub forma unui trăgaci care, din punctul meu de vedere, cel mai probabil o să acționeze jetul de apă. Aici o să sară un jet de apă și aici este butonul de aburi care acționează aburii. Avem un liver, o manetă, să zicem așa, care în poziția asta oprește aburii, deci nu vor ieși aburi chiar dacă noi o să apăsăm. De fapt am descoperit că e invers, de aici stropește și de aici dă drumul la aburi. Nu mă uitasem la semnul ăsta. Și când trecem maneta asta pe stop, nu o să mai dea drumul la aburi. Deci funcțiunea de aburi va fi oprită. De aici o pornim. Ok. Iar aici, în această cavitate, aici o să se introducă apa distilată. Este indicat să folosim apă distilată, deoarece apa destilată este dedurizată și nu conține niciun fel de
mineral, ceea ce va face ca fierul de călcat să funcționeze o perioadă mai îndelungată și nici hainele nu vor fi afectate. Pe aici alimentăm, pe aici stropește. Acum hai să ne uităm un pic la talpă. Prin toți porii ăștia, cel mai probabil o să scoată aburi. Se poate călca și vertical. De exemplu, dacă avem o cămașă cu mai puține cute, putem călca și vertical. Însă, bineînțeles, cel mai bine este să călcăm orizontal pe o masă sau pe o masă special de călcat. Aici are încă un șezut special folosit pentru atunci când schimbăm haina de pe masă sau ceva, îl punem în poziția asta și călcăm. Iar per total mi se pare destul de frumos. Are doar 1 kg și 300 de grame, ceea ce îl face să fie extrem de ușor, iar ei se laudă că va merge foarte lin pe haine, ceea ce va trebui să vedem în cele ce urmează. După cum ați văzut, este extrem de simplu de folosit, îl poate folosi orice gospodină. Trebuie să știți că aici are un reglaj de la minim la maxim, dar are și 3 programe, ceea ce mi se pare destul de interesant. Are programul pentru haine delicate, cel mai probabil pentru haine sintetice, are programul de wool, ceea ce înseamnă de lână, și are programul de cotton, adică de bumbac. De aici se reglează foarte simplu la programul la care o să aveți dumneavoastră nevoie. Are un indicator, iar în dreptul indicatorului vă opriți. Este extrem de simplu de folosit, după cum ați văzut, foarte practic, foarte îndemânatic și dacă vreți să cumpărați dumneavoastră, îl găsiți la linkul din descriere, împreună cu alte tipuri de fier de călcat și stații de călcat. Asta depinde de ceea ce aveți dumneavoastră nevoie. Cam asta a fost episodul de astăzi, asta a fost prezentarea mea acestui fier de călcat de la Telfal. Ne vedem data viitoare. Pa!